că este un târg de Crăciun. Tot orașul e târg de Crăciun. Deci uite aici sunt fântânile din Dubai, doar că iarna. Noi aprindem lumânări tot anul, deci ne pregătim tot anul de Crăciun. Hai că nu-i multă lume. Deci casele astea de turtă dulce sunt mega cute. Am mai venit într-un târg și aici sunt închise. Deci oamenii ăștia chiar dorm. Că am zis că dacă cumva ni se face frig, repede intrăm înăuntru, vedem un preț din ăsta și ne încălzim. Deci am fost plecați în cele mai frumoase târguri de Crăciun, zicem noi. El n-a fost cu noi. N-avem cum să-l ducem. Niciun zbor Wizz nu acceptă câini. Și, din păcate, trebuie să zburăm cu Wizz, că da. Da, deci prima noastră oprire este Basel. Am zburat de la Cluj la Basel cu Wizz. Ne-am luat 2 bilete cu Wizz Smart, adică Priority și locuri de ales și ne-a costat zborul ăsta pentru 2 persoane 650 de lei. Și acum mergem să ne cazăm în Basel. Da. Și ne costa până aici să venim de la aeroport, adică până la cazare o să ne coste în total 110 lei cu 2 busuri, 4 rânduri de bilete. Are un fel de hotel, hotel, ceva. Hotel, da, cred că asta. Nici măcar nu știam, sincer, unde venim. Și până la urmă plătim 620 de lei pe noaptea asta. Stăm o noapte, mult spus o noapte, am ajuns acum la 6, stăm până mâine la 11. Dați-să bag codul. Vedeți, camera în premieră bună. Oh, dar arată super bine. Tu ai zis că sunt nașpa cazările. Și ne-am luat. Mi-ai făcut o surpriză? Da, wow! Uitați ce bine arată, sincer. Da. Deci arată exact ca o cameră de hotel, un pat mare. Ce? Mie mi-a căzut lavaliera. Pentru că de acum avem lavaliere și încercăm să ne auzim mai profi, pentru că am primit feedback de la voi și ținem cont de asta. Deci uite, te vezi, dacă tu faci duș acolo, eu îți văd umbra de aici în pat. Iubire, maxim o umbră mică poți să vezi. Deci Și asta e baia. Uite și baia, ce frumoasă și uite dușul. Deci mă scuzați, eu v-am zis așa, că cazările noastre sunt meh. Pentru că el așa mi-a zis că el s-a ocupat de cazări, a zis, cazările sunt cam meh. Și așa am zis, dar e chiar foarte faină cazarea asta. Hai să ne schimbăm și să ieșim afară. I wish all people happiness and world peace. Ce drăguț. Au ăștia un brad aici undeva pe care fiecare poate să-și lipească un bilețel. Deci o chestie care noi cumva o știam, dar e cam în toate țările astea civilizate, că e seara la 5-6 cam totul închis. E ora 6 și cam toate magazinele sunt închise. Bine, probabil în târg nu, adică tarabele, da. Nu, târgul e deschis, dar restul magazinelor și restaurantele ce mai sunt deschise, dar nici alea nu mult. Da, nu mult. Oamenii se respectă, nu glumă pe aici. Foarte bine, eu sunt de acord. Patru lumânări, pentru că astea semnifică cele 4 săptămâni de Advent. Adică 4 săptămâni până la Crăciun din 1 decembrie. Și în fiecare săptămână se aprinde câte o lumânare. Asta e ca la reformați. Astăzi trebuia să se aprindă prima lumânare de Advent. Noi aprindem lumânări tot anul, deci ne pregătim tot anul de Crăciun. Da, dar zic că aranjamentele astea, de asta toate au 4. Uite ce felicitări interesante are tipul ăsta aici, care se deschid și uite ce forme au. Tot e din hârtie. Așa scrie. Am găsit deja Brighi ceva ce intră în patrimoniul familiei noastre. O căpriță de lemn. Da, e Foarte drăgălașă. Nu știu cât costă. Cred că 10. Da, 10 franci elvețieni, care e tot pe acolo cu euro. Hai că luăm. Weihnachts piramida, asta înseamnă piramida Crăciunului. Că știți, eu am făcut germană. Ce faci? Îmi iau ceva cald, să mă încălzesc la gât. Mă doare gâtul un pic.
că despre asta e vorba. Magia Crăciunului ține și de un vin fiert, E foarte fain. atmosfera asta Crăciunistică. crăciunistică. Atâtea lucruri drăguțe sunt așa. Majoritatea sunt handmade, din tot felul de chestii. Foarte fain. Doar că e un pic mai mult aglomerație și căsuțele sunt așa una între alta și nu. Dar o chestie care cumva cred că lipsește târgurile astea e muzica de Crăciun. Eu o să vă pun pe fundal ca să vă livrez o experiență crăciunistică, dar la fața locului nu există pic de muzică. Sunt mai multe târguri de Crăciun în Basel. Noi am fost acum chiar la cel central, care se numește Basler Weinmarkt sau ceva de genul, sau Weihnacht, nu știu, sincer, îți praf. Și acum mergem la cel care îl vedeți acum deasupra. Mică fac întorsă de limbă dacă vă citesc cuvântul ăla. Weihnacht. Weihnachtsmarkt. Münsterplatz. Da, Brighi ce-a făcut germana la școală, numai franceză, spaniolă și engleza clasică. Deci, norocul e pe capul meu, că cum se închid magazinele la ora 5-6, îi închis la Pandora. Rămân pe plus. Uite ce am găsit aici, mere prăjite frumos, așa, în bundă, cu vanilie. Arată foarte șmecher, se stă la coadă, deci sigur e bun, așa că ne luăm și noi. Cred că 4 mere din alea sunt 10 franci, adică vreo 50 de lei, dar odată vii la târgul de Crăciun. Și noi încercăm totul să tratăm în lei, adică dacă sunt 10 franci, Zicem 10 lei și ne 10 simțim lei, mai bine. excelent, exact. Deci ce am cumpărat noi aici arată bine și miroase mega bine. Stai, uite acolo e înnecat într-un sos alb. Vanilie, ce sos alb, nu... Îți arde, poate. E bun? Foarte bun, trebuie să facem și noi din asta acasă. Ce bun. Chiar bun. Hai că nu-i multă lume. Hai că ne-am întors înapoi la cazare. Frumos în târg, foarte aglomerat. Ne culcăm, înainte de asta ne enervăm că au venit rezultatele la alegeri și trebuie să ne enervăm. Ne culcăm, mâine dimineață ne trezim și cel mai probabil mai stăm puțin pe aici și mergem înspre Colmar. Noapte bună! Bună dimineața! Așa arată locul unde ne-am cazat. Aseară am dat-o pe chestii din târg și pe fast food reală. Vocea mea e praf, așa că probabil o să am vocea asta masculină în următoarele zile. Acum mă duc să iau niște cafeluță de aici, de la Mac, că e chiar aici după colț. Și ne începem ziua. Gata. Să plecăm. Degeaba se zice că aici se fac ceasurile elvețiene. Aveam check-in la 11. La 11 Check-out-ul. Check-out-ul, scuze. La 11 fără 9 minute, deja bătea la ușă. Da. Nu-i bai. Și eram gata, că nu sunt genul care să te răgânăm, dar niciodată nu s-a întâmplat. De obicei ne scriau de la recepție să vă jumătate de oră, hei, ați eliberat camera. Și nu înainte. Bravo lor! De asta merge statul așa bine. Gata, mergem din Basel înspre Colmar cu trenul, pentru că asta e cel mai ușor mod de a ajunge. No, bun, hai că până la urmă ne-am luat tichetele prin Trainline, că e cea mai safe. Și... Aici la chiosc zicea că nu are, deși Da. online apărea. Da, deci folosiți Trainline cu încredere, ne-a costat 35 de euro ca să ajungem de aici 2 tichete până în Colmar, 45 de minute durează și trebuie să vină busul în 10, adică busul, trenul în 15 minute. Hai să mergem. Foarte curat și cumva uitați cu scaunele de catifea frumoase. Există și companii plăcute. Eu.
40 de minute mai târziu am ajuns în Colmar, în stația de tren și de aici cred că luăm un bus. A fost super relaxant, mult mai relaxant decât dacă am fi închiriat mașină. Da. Mi-am dat seama de chestia asta. Chiar Mai e ales în schemă. zona în care stăteam, nici nu prea erau mașini. Acolo în Basel, că eram în zona Târgului de Crăciun, să căutăm parcare, să vedem unde trebuie plătite taxe de oraș. Așa n-avem niciun stres. Am coborât din tren și chiar e relaxant. Da. Într-un oraș este un târg de Crăciun ca lumea. Păi uite, de când am coborât din gară, din fața gării, sunt semne din astea care te ghidează să ajungi la ei în târgul de Crăciun. Uite aici, mă, ce hotel au ăștia aici, Nu, că șmecher. puteam și noi să ne cazăm aici, dar am zis că nu, că e agitație, mai bine, na. Plus că chiar aveam ce să facem cu 800 de euro pe noapte. Super. Arată bine locul și foarte multă lume, asta înseamnă că e bun. Dar nu am nimic pe engleză. Da, totul în franceză, pentru că suntem în Franța. Și noi chiar nu prea știm, da? Hai că știu eu bine, Ne ai intrat pe descurcăm. teritoriul meu. No, Se numește Moca și este destul de central. Arată chiar drăguț. Da, bun. Deci aici am fost la Moca, așa se numește, cu În capa. buricul târgului. Chiar destul de în buricul târgului aici și ne-a costat ce ați văzut că am mâncat, cumva două feluri principale, cu două cafele și cu un desert, 38 de euro. Super ok. Ăsta e apartamentul, sau mă rog, undeva în clădirea asta se află apartamentul. Vă zicem exact cum se numește, îl vedeți în premieră împreună cu noi. No, hai să vedem pe ce am dat, 180 de euro. Cât te-a costat flat-ul ăsta. Drăguț. Miroase curat. Stai așa, să bag trolerele. Direct avem Pe care nu o bucătăria. să folosim. Clar, aici avem Baie, o baie. și de la mini gel de duș și din alea. Bă, chiar miroase chiar foarte frumos. Foarte acurat miroase, da. Acurat, Așa? rău. Uite, avem și un vin cadou. Oleu, dar e mare. Da, e Deci avem aici o zonă așa, stai să prindem niște becuri. Știm cum să uite prind? aici, da. O zonă de living. Nu merge. Nu. Ah, ba da, am aprins eu în bucătărie. Și e așa un pic, Lăsa jos, da. adică nu. Mă rog, suntem noi Nu mici, mare deci nu e lucru. problemă. Și aici. Și aici un Noi, Doamne, ce dormitor. bec. Mamă, și Nici ce, ziua nu luminează. ce întunecată e camera asta așa și încărcată, da? Apoi pentru o noapte. O noapte e cel mai suficient. mare bonus este că e în centru. Da, suntem la 300 de metri de centru, de târguri. Ceea ce Așa eu am. că- Uite, aici avem și safe. Hai să ne lăsăm bagajele Avem și safe, manu. și să tot mergem felul de- în centru. Deci e foarte fain aici. Vă rog, nu mai mergeți la Viena. Dacă ați fost odată la Viena, nu mai mergeți la Viena. Haideți aici că e mult mai fain. Scuze, Viene mai aproape, mă, iubire. De unde știi că și oamenii... aici e aproape cu avionul. Da, e adevărat. Într-o oră și 50 de minute am fost aici. Adică E în Basel și din superb, Basel mai e ai încă superb. 40 de minute cu trenul sau 30 de minute, cam așa. Deci zici că ești într-un film din ăla de Crăciun. Serios. Foarte Superb. drăguțe, toate casele, zici că-s din turtă dulce Uite făcute. roata, că tu te-ai întrebat de roată. Da, eu tot căutam roata aia, hai să ajungem și la roata aia. Știți că în Sibiu e casa aia foarte faină de la Fine. Toată lumea se pozează cu ea sau în Aici București. au No, 100 de aici casele. toate casele sunt așa drăguțe, tot la fiecare pas găsești case din astea superbe. Superb. Te rog să spui cine te-a adus aici. Chiar șmecher. Deci, De câți ani îți zic să veni? îi sentimentele de fairy tale. De mulți ani îmi zice Brigitte, dar tot găsesc scuze. Dar anul ăsta n-am mai rezistat, așa că am venit. Și îți pare rău? Nu, chiar e foarte fain.
Deci se mai zice despre Colmar că e mica Veneție, motiv pentru care poți să te plimbi cu barca, dar gen nu au gondole. Nu, efectiv te plimbi cu bărcuța. Uite, acolo e roata, tot mai departe din sistem de roată. Deci casele astea de turtă dulce sunt mega cute. Deci aici știți cum e? Nu că este un târg de Crăciun, tot orașul e târg de Crăciun. Orice stradă e împodobită și are ceva de vânzare sau ceva de făcut. Hai că s-a făcut seară și noi avem o regulă. Când vedem o roată mare și faină, Ne dăm. ne dăm. Chiar și la Giulo ne-am dat, mai știi? Da. Și masă înăuntru. No, bine, dacă știam, mi-aduceam laptopul și lucram. Ne-am urcat și aici. Și pușca asta. Da, e mai safe decât altele. Doamne, aia în Viena, nici geamuri din astea n-avea și era vânt și ploua și, Doamne, eu cu super nașpa acolo. No, mi-au dat 2 ture cu roata, suficient că nu vezi absolut nimica. Eu zic să nu veniți să vă dați. Nu de altceva, dar nu-i mare schemă. Nu? Da, nu-i mare schemă și cred că nici ziua nu-i schemă, că ce să vezi acoperișul. Da, măcar... Nu știu ce panoramă sau ceva. Da, Așa, numai de fan. corect. Așa am povestit în roată. Da. Hai să mergem să ne luăm ceva de ciugulit. Ciugulim ceva din tur, că de astea sunt târgurile, nu? Deci, să știți că oamenii chiar se respectă în țările astea. Este ora 8 seara și toate chestiile se închid. Nu contează. Inclusiv târgul de Crăciun. Da, adică... Uitați, gata, e stins. Bine, copacii ăștia, cred că toată noaptea vă mireasă, că în rest... Dar în toate rest... căsuțele, totul e stins. Noi Am mai venit într-un Ceapă. târg și aici sunt închise. Deci oamenii ăștia chiar dorm. culcăreți. Adică, nu suntem noi răi, dar ca găinile, la propriu. Așa că merem acolo în târg unde e roata. Că Acolo sunt vreo ce mai 5-6, dar din 5-6, 5 sunt închise Numai la ora 8. Da. Hai să mergem la Poate roată înapoi. la roată și până mergem înapoi și acolo închis. No, deci ne-am întors aici la roată și aici la 10 închide, da? Deci să știți că treaba nu-i lungă pe aici. Foarte magic locul în Colmar, dar Super. neapărat țineți cont că se închide de vreme. Hai să mergem să ne culcăm. No, gata. Plecăm din cazarea asta. Concluzia e că nu cred că își ne merită neapărat prețul. E destul de Cea mai mică bună chestie e încă. locația. Da, locația e foarte bună, dar altfel încăperile sunt destul de joase. Foarte și o grămadă încărcat. de... Da, foarte încărcate, cu o grămadă Doar de că stiluri. din lipsă de altceva, cum a fost cazul nostru că n-am găsit altceva, Da, locația e bombă. foarte aproape de centru. Let's Da, go! 2 minute. Plecăm de aici cu trenul, bineînțeles, înspre Strasburg. Deci dacă vreți să-l găsiți pe Booking, apartamentul ăsta se numește Les Souvenirs De d'Alsace. De Alsace, mă rog, nu ne știm noi Suvenirul cu din franceză. Alsacia. Da, da. Și am ajuns chiar aici, acum în 8 minute vine trenul. Let's go, Strasbourg. Mi-a costat 30 de euro biletul luat din Trainline spre Strasbourg. Deci ei în stațiile de metro, în stațiile de tren, au chestia asta foarte șmecheră, unde au loc unde să-și lase bicicletele cu un cod, cu un key, vii cu bicicleta până aici și de aici ai trenul și te duci în orașul în care ai nevoie. Deci, plus ceva fenomenal oamenii ăștia când vine vorba de transportul ecologic. Nu știu când o să ajungem noi acolo, că noi ne ducem cu mașina și să cumpărăm pâine.
25 de minute mai târziu am ajuns în Strasburg. Hai să mergem să bem o cafeluță undeva. Ce dor din nou de pudelul nostru. Peste tot aici e plin de căței, dar încă n-am găsit niciunul ca Ted. Cine știe, poate găsim. Am ajuns mai devreme în Strasburg, nu avem unde să... Adică nu putem face încă check-in, așa că ne-am lăsat bagajele aici cu 5 euro bagajul câteva ore, așa că ne plimbăm prin Strasburg și explorăm. Uite că am găsit un Ted. Și l-am recunoscut după lătrat. După lătrat, uite-l acolo pe Ted-a nostru. Oh, ce dorni de el. Acum e la bunici acasă, dar uite ce drăgălaș. Va fi singura ca să fie băiat mare. Am ajuns la apartament, plouă afară și încercăm să găsim. Nu arată strălucit. Nu bine. Hai să vedeți pentru ce am dat 150 de euro pentru o noapte. Aici îi o bucătărie care nu o să o folosim, că nu o să o folosim. Arată ok, aici e un sort of a living. Da, trebuie să dăm drumul. Doamne, Doamne ferește, n-am mai văzut cadă din asta de mult. Deci e maro în primul rând. Nu știu, foarte ciudat. Hai că vedem cum e și cu căldura. Și dormitorul e aici, e bine. Hai să vedem și dormitorul. Scuze, am scris ceva becuri. Și aici e dormitorii. Doamne ferește, uite ce bec. Din ăla, că nici nu vezi nimic. Ce mai viu. O noapte o supraviețui. Ăsta era ultimul pe care l-am găsit. Care era sub 200 de euro. Deci toate restul încep de la 250-300 de euro și arată jaf. Deci ceva care să fie pe stilul nostru la 400 de euro am găsit. În fine. Deci la un moment dat nici și gândeam să nu ne luăm cazare, doar venim și vizităm și plecăm mai departe. Că efectiv nu știam ce să fac. Da. Hai că vedem. Bine, mă să facem căldură, că e frig. Da. Am ieșit de la cazare. Și ploua și el dă la căciula lui. S-a răturât. Hai că n-a rățurât. No, mergem înapoi în Strasburg, de aici de la cazare, facem cu busul vreo 10 minute. Suntem în Strasburg. Deci suntem, dar mergem până în centrul Strasburgului. Plouă, deci nu ne ajută foarte mult vremea, dar încercăm să ne bucurăm pe cât posibil de orașul ăsta. No, deci uite aici sunt fântânile din Dubai, doar că iarna. Pe muzică se aprinde bradul ăsta super din Strasburg. Foarte, foarte interesant. Și rețineți, oamenii ăștia nu se joacă cu programul, la ora 9 se închide târgul, efectiv toată lumea își închide tarabele și pleacă acasă. Cam atâta, ploaia... Ultimul cântec de la Brad și gata. Da, ploaia ne-a cam stricat planurile pe seara asta, dar asta e, ne retragem și noi la cazare și ne culcăm. No, gata. Gata cu Strasburgul, gata cu cazarea asta foarte mec pe care nu o recomandăm, nici nu vă zicem cum se numește. Plecăm de aici cu trenul înspre Zurich. Astăzi ne bucurăm un pic de Zurich. Hai!
Bun, deci din Strasburg am ajuns înapoi în Basel. Iar de aici, în 25 de minute, avem trenul spre Zurich. Am făcut până aici, nu știu, o oră jumate, ceva de genul. Și toată chestia asta, adică tot drumul acesta Strasburg-Zurich ne costă 140 de euro. Foarte scump. Asta pentru că am fost eu fraier și n-am luat ieri biletele când erau 111 euro. Deci luați-le din timp dacă știți când plecați. No, gata, am ajuns în gara din Zurich, ne-am lăsat bagajele la un loc care ne-a costat 8 franci elvețieni de bucată pe 6 ore. Se putea și mai puțin, dar numai așa am găsit locare și mergem acum să mâncăm ceva în Zurich. Am venit la un restaurant, se numește Hilt House Hilt, care este vegetarian. Și E un concept foarte interesant, n-am mai fost. Deci e ca un bufet suedez imens, cu foarte multe feluri de mâncare, cumva ca la un inclusiv. Și ții o farfurie și îți pui tot ce vrei și la final nici îți cântărește și pe bază asta plătești. Este două porții, ne-au costat vreo 22 de franci elvețieni, deci 100 și vreo 20 de lei, cam așa. Și în tripul ăsta bifăm și al 4-lea târg de Crăciun. Să ne ajungă anul ăsta. Așa, acum am zis să ne plimbăm pe strada asta, cu magazinele astea, că am zis că dacă cumva ni se face frig, repede intrăm înăuntru, vedem un preț din ăsta și ne încălzim. Așa că e schemă. Ne plimbăm acum un pic pe aici. Nu o să dormim în Zurich. Îmi aleg eu cadou de Crăciun. Da, o plasă de la Prada, care are nevoie să-și cumpere. Asta dacă nu e mai mult de 50 de euro. Ideea e că nu rămânem în Zurich, plecăm de aici la niște prieteni undeva la o oră jumătate de Zurich. După toată treaba asta, noi am mai stat încă 5 sau 6 zile la niște prieteni de noștri în Elveția. De acolo nu o să n-am făcut vlog, ne-am oprit, ne-am bucurat de faptul că am stat cu ei și am vizitat pe acolo. Am fost și la schi. Am fost la schi în Austria, am vizitat Liechtenstein, că gen era 20 de minute cu autobusul de unde eram noi. Și am mai vizitat pe acolo prin Elveția chestii drăguțe și frumoase. Ne-am bucurat de ceea ce are să ne ofere țara. Concluzia e, Că mai mergem. da, cu siguranță o să mai mergem anul viitor la alte târguri de Crăciun din Europa. Nouă, până acum astea ni s-au părut top. Știam că top și din topurile făcute de cei care au fost. Am simțit, într-adevăr, magia sărbătorilor care sunt acum în perioada asta. Ne-am umplut de ele și o să zic lumea că nu ne-am dus la Craiova. Nu am fost nici la Craiova. Da. Dacă se bagă un zbor Mureș-Craiova, mergem, dar altfel mai bine zburăm undeva. Lasă aici prețul de întoarcere pe care l-am avut și încolo Oricum și înapoi. ieftin, am prins niște bilete super ok și dus și întors. Mi se pare că dus întors, ambele cu priority și cu ales de locuri, cu Wizz Flex-ul ăla, care îți dă de toate, ne-a costat dus întors 1200 de lei pentru două persoane. Da, e ieftin, foarte ieftin am mers. Tot. Super mulțumim că ne-ați urmărit. Asta a fost vlogul cu târgurile de Crăciun pe care le-am văzut. Dați acolo un like, abonați-vă la canalul nostru și urmează un vlog foarte șmecher. Am fost la Moșu. Hai că o să vedeți. Pa!